Salutare internet, eu sunt Pig Machine. Eu n-am mâncat de 2 zile. Și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm Deltarune capitolul 2. Aia doi oameni care îmi tot lasă comentarii că de ce nu pui Deltarune, în sfârșit o să vă ascult și pe voi. Nu o să fac numai ce zic eu, pentru că no, asta înseamnă să faci YouTube, să ascult și de ceilalți mucoși care vor să faci un anumit tip de content și apoi o să zică că de ce nu pui mai mult după ce termin cu acel lucru. Dar mă bat de la subiect. Ăsta o să fie primul gameplay de pe noul meu PC care ar trebui să mă ducă, să mă țină mai bine de 10 ani. Ce având în vedere că am terminat capitolul 1 din Deltarune, că aparent sunt pe capitole chestia asta, începutul. Lumea lui Cyber. Am să mă joc. Creepy. Deltarune. În caz că ai uitat ce te joci. Selectează un fișier. Asta am să aleg. Stai, cum o să vedem texte de microfon? Cum o să vedem? Foarte bine, ne uităm așa. Puță! Pregătește-te să-ți faci relansarea în universul pigmășinian și implicit universul Deltarune. Îl cheamă Puță, nu Chris, boule! Chris? Chris, dragă, ești treaz? Să stai. Ăla e un cuțit? Nu! Mi-am tăiat venele! Chris, ai mâncat toată plăcinta? O, pare așa dezamăgită. Ăsta-i cuțitul tău? Ăsta e cuțitul tău pe tava goală, nu? Oh, Chris, o să trebuiască să închid iar cuptorul. Păi, scoală-te în pula mea, e timpul să merg la școală. Cred că totul e la fel. Păi, da, gen, nu și-a aruncat sufletul în colivie Chris aseară. Așa e. Da, din moment ce e dimineață, hai să ne uităm o țără pe Hentai Haven. Pe desktopul computerului este un fișier care se cheamă Chestii Jocuri Epice! Este un design prost făcut pentru un joc. Se pare că ultimul boss este o creatură cu aripi uriașe de culoarea curcubeului. Se pare că jocul n-a văzut niciodată lumina zilei. Ok, hai. Poate că așa e mai bine. Hai să ieșim din cameră. Nu mă, vreau să mă uit la ce trofee are. Astfel? Da. Sunt $5 în sectarul fratelui tău. Îi luăm în pula mea. Hai că îi luăm. Ai împrumutat cu întârziere $5. Hai să ieșim din cameră, că n-avem mult timp. Ok, hai. De parcă e strigător el în pula mea. Ce copil emo. Mi se pare mie sau Frisk în Deltarune e un copil emo. E Chris, mă. Lăsând la o parte dificultatea tehnică cu care ați fost întâmpinați în primele minute ale acestui videoclip, o să mergem la școală, adică închisoare. Chris, aici ești. Până și Suzy a ajuns. Până și Suzy a ajuns înaintea ta. Hei, Chris, dacă știam că o să întârzi, n-aș fi ajuns la timp. Suzy, te rog, nu da cu piciorul pe bancă. Tratează ce aparține de școală așa cum ai trata oamenii. Ok, data viitoare o să țintesc organele vitale. Avem foarte multe lucruri de parcurs astăzi. În primul rând, începem să citim de la pagina 142. Avem voluntari? Cred că eu să citesc. Nu. Nu-ți fă probleme, Noel. Eu voi citi cu vitejie pula aia, nu știu de ce am dat skip. Dar trebuie să vorbești ca un tocilar, mă. Bine, atunci așa o să vorbesc. Așa vorbesc toți tocilari, ăia grași cu ochelari și cu barbă jungla amazoniană. Pagina
142. A fost cea mai bună vreme și cea mai prostă vreme. Ascultând această porcărie, încep să... Îți închide ochii. Ochii tăi automat încep să se închidă. O zi frumoasă! Și vă rog, aduceți-vă aminte de proiectele școlare! Am uitat că Alfis vorbește așa. Nu știu de ce am ruginit. Chris, ești ok? Dormeai în timpul orei? Nu te îngrijora, nu sunt nervoasă, doar îngrijorată. Asta e începutul unui porno, nu așa? Da, e începutul unui porno. Unul cu milfe grase. Da, nu cred că te vezi pe cameră, dracu să-l fută. Nu știu dacă ar avea un efect mutarea obiectivului. Cred că are... Cred că are un scop. Nu așa. Hai, eu zic că e ok așa. Ok. De obicei adormi la început. Mult noroc și odihnește-te bine în seara asta, ok? Hai să mai vorbim cu Alfis. Ce mai zice lesbianca orașului? Pe locul 2 fiind Undyne. Sunt o grămadă trandafiri. Ofiliți de la începutul semestrului întâi. Ce-i cu afișierul? Citate motivaționale din opere literare variate. Credeam că sunt citate motivaționale de pe Instagram. Am să vorbesc despre ele cândva. Cred că am undeva la lista de idei pe clipuri un subiect de genul ăsta despre citate motivaționale și Sigma Male Grindset. Vorbești prea mult, măi. Mi se pare că vorbesc cam prea puțin în conversațiile normale. Gen, atunci când vorbesc... Taci în pula mea și continuă cu jocul odată. Tu să taci în pula mea, mă! Nu pot să termin ce am de zis pentru că tu vorbești păstă mine. Să mor eu. De când m-am întors din America, lucrurile nu s-au schimbat. De fapt, s-au schimbat, dar mai rău. Străduiește-te, lup astral! Chiar și în cea mai întunecată ora ta! Aia se pare că e dintr-un joc video. Dar ce contează? Jocurile video sunt mai bune decât literatura. Întreabă numai pe aia care au făcut saga The Witcher. Hei, uite cine a venit! Zombalăul școlii! Dormeai ca un cadavru toată ora! Care-i problema? Probleme cu somnul azi noapte. Ai avut probleme cu somnicul aseară? Și eu, Chris! De parcă am putut dormi după ce s-a întâmplat ieri! Așteptând numai să se întâmple ziua de azi, am simțit de parcă au trecut ani! Chestiile alea chiar s-au întâmplat? Lensă Ralsei, toată lumea! Sunt încă... Uite! Te-ai întrebat și tu același lucru, nu? Haida! Aventură! Aventura, strigațura! Iar Elin să-mi sugă pula. Ok, Chris. Momentul adevărului. Tot ce am așteptat se află după acest... Dacă deschidem asta și nu-i nimic înăuntru, vom fi încă... Bag pula să deschidem! Suzy? Poate n-ar trebui să stezi așa tare. Da? Noel, hei! Ce naiba faci aici? Scuze că vă întrerup, dar... eu și cu Berli mergem la bibliotecă să... facem niște cercetări pentru proiectele noastre școlare. Da, cercetări. Cu siguranță nu o să puneți ceva pe OnlyFans. Dacă e ok, ați vrea să veniți și voi? Vreau să zic că... Nu suntem suntem gen ocupați cu... Chris, ajută-mă, ce zicem? Crimă! Știi tu, comitem infracțiuni. O să facem numai niște infracțiuni, așa pe acolo și mergem la pușcărie. Pentru totdeauna! E nașpa! Toate astea sună doar... Distrați-vă!
Vom fi la bibliotecă! De ce pula mea? Noi zicem aici că omorâm oameni, merg la pușcărie și ea zice să ne distrăm în pula mea. Noel asta e genială. Chris, dacă ai putea să o aduci mai încolo, ar însemna mult pentru mine. Stai, Chris! Ce naiba a fost asta? De ce m-ar ruga Noel pe mine să fac teme cu ea? Vrea să murim? Vrea să picăm? Stai o secundă. Stai o secundă! Chris, ai observat cât de emoționată era? Și gen, roșind? Chris, nu crezi că ne știe identitățile secrete? Identitățile secrete ale uinaților. Poate știe că suntem uinații. Woohoo! Săritură epică în lumea întunecată! Ne preschimbăm în urinații! Și ne-am transformat în mici ca Sonic Ariciul! Oh yeah! Mă bucur că m-am îmbrăcat din nou în armura asta de poponar. Îți-ai adus aminte ceva legat de butonul B? Sau poți să apeși X. Bine, poate... știe ce apare butonul B și nu asta X pentru că am maneta conectată. Nu e pornită, dar măcar e băgată în pizdă. Ia. Lăsând acest lucru jenant la o parte, să ne continuăm aventura! Strigați ura! Chris! Suzy! A trecut așa mult timp! Da. A trecut gen cât? O zi? Asta a fost cam scurt, nu? Doar că n-am avut prieteni până acum. Și n-am așteptat așa mult vreodată să-i văd din nou. Bine. Cred că o să încercăm să nu te lăsăm să mori de singurătate. Cred că Lancer vrea și el să ne vadă, nu? Hei, stai un pic. Unde e Lancer? Unde e toată lumea? Nu-ți fă probleme, Suzy. Îi vei vedea într-o clipă. Așteaptă aici, ok? Nu știu cum să mă întorc. Poate așa? Opa! Bag pula. Am adunat tot gunoiul de pe podea. Uită-te la tine, mă. Da, și am transformat tot într-o pălărie uriașă prăfuită. Ghiciți cine s-a întors, clovnilor? Lancer! Hei, Chris! Nu știu ce ai făcut, dar să mor eu, tare! Și toată lumea e aici! Nu știu ce s-a întâmplat cu... Dar ce s-a întâmplat cu castelul lui Lancer? A dispărut! Da, când Chris a sigilat fântâna, acea lume întunecată a dispărut. Și s-a transformat într-o sală normală de clasă. Deci, unde o să locuiască Lancer acum? Nici o grijă, Suzy! Vom cuceri castelul Ralsei pentru noi înșine! Ultimul e un nou proaspăt și bine mirositor! Hai să vedem ce e la ABC. Wihi! Bine ați venit, călătorilor! N-am nimic de zis. Stai un pic, dar ai luat $5. Dar de ce nu am $5? Ne revedem! Sau nu? Ha, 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 ha! Dumneavoastră ați fost transplantați în castelul orașului vostru și cu sinceritate un castel-oraș magnificos este. Dar, ceva lipsește simțăminte. N-ați putea cu posibilitățiune să aduceți un domnitor malefic sau ceva lucru?
E un pic înfricoșător că Că e un loc nou. că se mută într-un loc nou, dar ca o minge, nu-i nimic la ce nu poți sfera decât la sferanța însăși. Știu că e un citat din Roosevelt, dar totuși. Ai vrut numai să te dai mare cu ce casă mare ai, nu? Nu, ce-am vrut să vă arăt e sus. Ok, hai sus. Sper că e tort. Am o surpriză pentru voi doi. Am făcut camere pentru voi în castel. Camere? Ca să puteți sta aici cât vreți. Aș fi fericit dacă locul ăsta ar fi ca și casa voastră. Un loc unde ați putea merge, indiferent de ce se întâmplă afară. După cum am spus odată pe Instagram, casa e locul unde nu trebuie să porți pantaloni. Dintr-un oarecare motiv, de dragul acestui videoclip sau de dragul faptului că nu mi se pare că stau acasă aici, port pantaloni. Ceea ce e o mare rușine. Ne vom uita. Nu vi se pare că camera mea e în paralel cu... Partea lui Alsei. Da. Adică ăsta e patul meu. În casa lui Toriel, ăsta e patul meu. Dar n-ai trofee. Exact, aici am trofee. E incredibil de moale. Ca și cum ai dormi într-un vis. Iar Suzy, asta e camera ta. Am încercat să o fac ceva ce i-ar plăcea, dar... Ce ți-ar plăcea, dar poți să pui ce vrei aici. Un pat ce poți mișto. Acum pot să mă împung noaptea. Ceva îmi spune că Suzy e un mare fan My Chemical Romance. Treci, bă, și vezi, uite, și ca să te vadă camera. În sfârșit, ceva convenabil. Totul e aici. Totul e aici. Conuri de pin, cretă, mușchi, borcane de salsa, bucăți de gheață, firmituri grele de la toaster, sfarma fălci. Oh, și mâncare. Da, îs oameni care mănâncă gheață. Am avut un coleg care îi plăcea foarte mult să mănânce. Gheață. Da, mânca gheață, efectiv. O scotea din automat și o băga în gură și o mesteca. Eu știam că primii japonezi din America au făcut asta. Crezi sau nu, chiar asta s-a întâmplat. Au fost la o petrecere și li s-a servit băutură cu gheață. Și au mestecat-o în pula mea. Revenind la oile noastre. Hai să vedem cum e camera lui... Camera lui Lancer. What? Ce-i sunetul ăsta? Parcă e ușă făcută din spermă. E alb-negru. Specie de spermă păstă tot. O cameră așa belea ca tine? Vreau să o văd. O să tot sap grop până ajung în camera ta. Are ușă, știi? Deci, ce facem acum? Cred că mergem jos. Să mor eu, Suzy mi-a citit gândurile. Protectează în mod violent închisoarea. Protejează-mă. Mă rog, protejează violent închisoarea. Am zis protestează? Nu, protectează. Acramatule. Să-mi bag pula. Suntem după gratii dintr-un oarecare motiv, dar e ok. Deja am început să adorăm acest loc similar infernal, unde ne îmbrăcăm Ca animale. în animale. Ne-am hotărât să ne îmbrăcăm în regi. Este un schimb cultural. O cușcă pentru hamster în pula mea. Urinații! Urinații. Ați venit să mă umiliți. Ați venit să mă umiliți? Da, am venit! Să o sugi, bătrâne! Hei, de ce naiba are un dispensor de apă? Atunci uitați-vă. Atunci uitați-vă la ea, blecilor!
În timp ce eu sug din această sticlă uriașă pentru hamsteri. Ha, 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 gâl, gâl, gâl. Am văzut ce imbeșului Ralsei. Ăla are probleme să mor eu. Salvăm. Ce? Nu, salvăm jocul și încheiem episodul sau vrei să te mai joci? Castelul orașului, mă rog, orașul castel s-a transformat cu puterea prieteniei. O forță care aparent... E prezentă și în anime și... Nu, o forță care aparent depășește lumea animeurilor și a fost transpusă în lumea Undertale. Sunt plin de puterea arhitecturii bazate pe prietenie. Să-mi bag pula. Suntem plini de determinare, nu? Just do it! Just do it! Just do it! Woohoo! Oameni buni, sper că v-a plăcut acest videoclip în care am revizitat lumea Undertale-ului din nou. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, share peste tot să dați și dacă mai vreți clipuri, canalul să-l accesați. Activați clopoțelul de notificare și dați like cât puteți de tare. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem data viitoare. V-am pupat! Pace!